Hai mă, te câștigate. Dacă nu apară golul. Da. Hai mă, nașule, lasă-te mă. Bă, pupă-l mă și pe tataie, mă. Cioară, pupă-l și pe tataie, că uite, îl simt eu că vrea și el. Fratele meu. Cioară, vezi că n-aș și pune mine cum ați. Ia, eu vreau să câștig corectul, vreau să zic. Tata e mâncată și pula ta, ăsta, cătăl, ha? Pupă-l mă, tataie, n-ai curaj. Cioară, Vezi că ești cu tine când mă pui la creșterea ta. Cioară. Când ne reveniți, aveți spune, iar după aia Gabriele, fratele meu. Câte vine la mea are pe masă? O să-i faci eu. Zi tu! Poți să-i faci sau? ba, te-ai prost, băi, după aia vorbește. Pot, da? Hai, zi. Deci cu binele, cu... Bă, două morfi, dar... Bă, două morfi, dar... Nu ai albaștru. Doamne, pula mea de pline! Care trebuie? Deci cu binele, cu... Sticlă de mine. Cu pline, da? Da. Dar nu mă mici, că morți dacă mă mici. Păi, Dimitrie, frate, nu-ți vă fac cum. Uite că le filmează ăsta, vezi bine înregistrare. Cioară, dacă nu-l pupă tataie... Am lingea pulă. Eu lingea pulă, trebuie oamenii să mă Linia. Eu lingea pulă, da. O până și pe ăla și care, o lăși pe ăla. Dar trebuie că dau limba în gură, știi, unde te 30, nu vreau să știi cu voră. Pe YouTube-ul se vă trezi. Nu mai ascult chiorul. Bă, că vine, bă, vine. Domnul Șac! Copila, asta lucrăm eu pe acolo, dar nu pot să mă, dacă nu pune una pe ea. Să facă la capul.